Salutare! Avem astăzi multe chestii de făcut. Eu pe primul începem cu un MacBook Pro. Nu știu multe detalii, doar că nu mai pornește. E un A2780. Asta cred că este un M2. A2780 mare, de 16. Mort de altfel, nu vrea nimica. Hai să vedem ce se întâmplă dacă îl alimentăm, doar așa de fan. Și apoi vom vedea, mi-a fost leană să mai pun ecranul verde. Așa că vedeți în camera asta toată casa mea și cine mai circulă. Conectăm sursa și ne uităm acolo sus la USB supply. Bineînțeles că am modificat aiurea, da? Deci vedem că negociază 20, pică înapoi. Da? 20, pică înapoi și vedem și beculețul ăsta, care se vede pe camera. Se face 20, se aprinde galben. Da? Și apoi se stinge. Vedeți? Roșu, poc, s-a stins. Bun. Tot ce putem este să sperăm la un scurt. Laptopul este foarte scump. Să sperăm că îl salvăm. Sunt și date la mijloc. Așa că cred că cel mai simplu este să începem să-l desfacem. De aici o lovitură în colțul ăsta. Mă rog, un colț, nu chiar un colț. Aici iarăși e lovit. Acum filmez asta fiindcă îmi trebuie dovezi și aici e zgâriat puțin și aici are două zgârieturi mici și pe aici are niște ciobituri. De aici cred că e doar mizeria pe el și dacă îl deschidem, îmi place să le filmez, mai ales astea mai scumpe. Aș vrea să știu în ce stare sunt. Da, pe aici nu vedem decât mizeria, e cam murdar. Și ecranul, se vede aici o dungă. No, în fine. Așa se stă cu anti-glare, nu prea place cum se fac, da? Eu sunt mega fan MacBook-uri. Bun, înainte să începem să-l desfacem, hai să ne uităm un pic totuși să vă arăt niște chestii. Deci diferența este o diferență de power alias-uri. Power alias-urile sunt liniile de alimentare, da? Cum la laptopurile normale avem main-ul și după aia tot felul de, nu știu cum se numesc, de 5V, 3V3 și așa mai departe. La MacBook-uri depinde dacă sunt Intel sau sunt M-uri, dacă spre T2, sunt diverse linii de alimentare, dar la M-urile astea avem PP Vbus Always On și PP 3V8 Always On, deci alea sunt linii musai importante, cu alea începem diagnoza. Așa, hai să căutăm un desktop și să vedem dacă găsim placa. Unde ar trebui aici? Boards, Computers, Laptop, Apple. A2, cât am zis că e 2780, 2780. Bun, și aici avem două modele de placă. 820.02652 și așa. Da, deschidem întâi o schemă ca să vedeți ce vreau să zic. Bun. Când deschidem o schemă, teoretic, în mod normal, power alias-urile ar trebui să fie prima chestie din schemă, da? Apple-ul în infinita lor înțelepciune le-a făcut altfel. Nu contează. Putem pur și simplu să dăm un Ctrl F aici, așa, și să căutăm power aliases. Bun, dau un Enter. Adobe ăsta e ca naiba, aici nu ne interesează, mi-arată primele. Bun, asta nu e, asta nu e, asta nu e. Asta este, vedeți, este la pagina 145 în cazul nostru. Și aici ne arată power alias-urile, de aici încep și continuă pe mai multe pagini. Vedeți, astea sunt toate linii de alimentare din laptopul ăsta, 1 miliard de linii. Ce ne interesează pe noi să luăm cu începutul,
Da, dăm un pic de zoom să vedem ceva aici. Așa, să facem pen. Și ne interesează, avem PPV but always on, nu ne interesează DCI in always on, de aici începe toată treaba. Pe noi ne interesează dacă avem PP boost always on, dacă valorile sunt bune. Aici ne zice că voltajul ar trebui să fie cam 13V. Da, și ne mai interesează linia asta de PP 3V8 always on, da, care evident trebuie să fie de 3,8V. Da, bine. Hai să o luăm pe rând și să îl desfacem. Să vedem. Aici avem nevoie de oare cum se numește? Am un lapsus acum, stau prost cu memoria. E un pentalop de 1,2, da? La telefoane 0,8 și la laptopuri sunt de 1,2. Se găsesc de cumpărat. Deci trebuie să fiu un pic atent ce fel de șuruburi am. Eu acum stau prost cu memoria, așa, am prieteni care îi întreb, adică care le zic, bă, uite, trebuie să desfac ăla, bă, păi știi, ai un șurub de la acolo, unul acolo, unul de la acolo vine. No, eu nu le țin minte niciodată, nici chipurile unde sunt localizate. Tot timpul când fac ceva, trebuie să iau de la zero. Efectiv n-am o memorie bună pe partea asta. Bun, hai să vedem. Îl putem desface așa. Nu, o să-mi rup degetele. Un pic să iau scula mea. Să legat aici de microfon. Și o să introduc aici o sculă din asta de plastic. Știu că e cam greu la început până vă obișnuiți cu sunetele astea. E mai dubios, sună foarte tare. Dar are niște clipsuri care trebuie sforțat un pic. Da? Și acum și-a dat drumul de aici și oare cum vine. Vine tras încoace. Da. Nu știu dacă a mai fost umblat în el sau nu. Eu sper că nu. Bun, și îl vedem aici în toată frumusețea lui. Așa, hai să-l întoarcem și să vedem oare găsim undeva modelul plăcii. Mai mult ca sigur nu-l vom găsi, sigur este ascuns undeva sau poate chiar pe partea cealaltă. Așa, la prima vedere nu văd nimica. Bun, ar trebui să desfacem bateria. Bateria vine pe sub chestia asta și eu cred că flexul ăsta mic este cablul de date la Apple. Dacă desfacem cablul de date de la baterie, se deconectează, bateria se oprește, deci nu mai avem tensiune deloc. O să-l desfac preventiv și pe ăsta, că nu știu sigur, dar sunt mai mult ca sigur că ăsta este. Hai să ne uităm pe board view, cel mai simplu. Bun. Hai să luăm așa și să deschidem și board view-ul. Îl luăm pe ăsta primul. Nu știu, poate unul e M1 Max, unul e M1 Pro. Habar n-am. Hai să vedem ce se întâmplă. Bun, e de asta urât. Să întoarcem pe partea asta la alta și să-mi dau seama, da? Bun, și aici vedeți avem baterie și clock, data și clock de la baterie, deci asta este și mai este sys detect low. Bun, dacă asta l-am desfăcut, înseamnă că suntem safe și putem să continuăm cu desfacerea altor mufe. Pe mine mă interesează doar bateria, să o deconectez, dar o voi deconecta doar de aici, așa. Bun? Și în momentul ăsta avem bateria decuplată de sistem. Putem teoretic și practic, hai să desfacem. Voi folosi un Torx de 3, deși uneori merge cu 3, uneori cu 4. Îi desfacem
cablul de la trackpad. Bun, cablul de la trackpad este desfăcut, vedeți firul de date care vine de la baterie, bine am asumat că este ăla. Să cutăm un Torx de 4 și să desfacem șurubul ăsta mare care practic ține contactul de alimentare de la placă lipit pe baterie. Da? Bun, vedeți că l-am ridicat și ok. Da, acum bateria este scoasă din ecuație complet. Noi tot ar trebui să negociem 20 de volți. Am conectat asta, hai să vedem. Sursa de alimentare se comportă. E nu foarte interesant. Acum rămâne pe 20 de volți. Super tare. Da, s-a stins iarăși. A picat înapoi la... Vedeți, iară la 20. Iară s-a stins. Ok, hai să vedem, să luăm niște măsurători, ori îmi ajung cablurile de la multimetru. Mi ajung până aici. Ok, să pornim și multimetrul. Îl conectăm și îl punem pe DC volts. Da? Și vedem aici niște siguranțe. Dacă ne uităm, aici avem PP bus always on. Da? Ține minte, ăsta chargerul este conectat. Vin pe PP bus always on. Și avem 12 volți, da? Avem 12 volți când USB-ul este la 20, hai să vedem ce se întâmplă când pică. Vedeți sus multimetru, da? Acum văd că nu mai pică, rămâne la 20 de volți și 2 mA, foarte interesant. Aici avem la fel, bun. Hai să vedem un PP3V8 always on, unde este. Cum să facem? Facem așa. Search. 3V8. 3V8. Bun. Și căutăm un PP. Nu-i bine așa. PP3V8. Always on. Greu a fost. Bun, hai să vedem pe partea asta altă, avem ceva la îndemână. Ce putem accesa ușor de aici? Nimica, Dumnezeule Sfinte. Aici avem un conector. Deci undeva aici unde nu văd eu nimic fără microscop. Efectiv. Deci cred că aici ar fi ceva de genul. Da, dar nu avem nicio tensiune. Bun. Cred că va trebui să mergem un pic la sub microscop cu el, că nu văd nimica și mi-e foarte greu. Așa. Să vedem. Oare intră asta sub microscop, că atât de mare de Doamne feri și microscopul meu e făcut pentru telefoane. Bun, deci aici nu înțeleg ce e acolo, are ceva. Am impresia că este ceva lichid de-a dreptul. Da, așa să mă mut eu. Un pic greu cu organizatul. Mutăm camera asta deocamdată așa. Și hai să vedem ce Dumnezeu avem aici. Deci aici clar avem contact cu lichidă. Da, foarte nașpa. Și oare de ce n-am văzut pe capac? Mă uit acum pe capac. Sincer nu văd. Nu se vede pe capac. Da, dar aici se vede clar că avem un contact cu lichidă. Din păcate, dacă avem contact cu lichidă, va trebui să desfac toată placa.
Și ca să desfacem placa asta este destul de complicat. Hai să luăm un diode mode și să vedem ce se întâmplă pe partea de 3V8. Hai să vedem oare cum avem aici. Cred că da, cred că aici am avea un 3V8 la o masă. Da, avem 0,34, e o valoare bună. Da. Nu e rău deloc. Din păcate va trebui să investigăm ce se întâmplă cu contactul ăsta cu lichidele. Da, aici avem o problemă. Acolo sunt multe chestii. Dar de ce ar fi numai acolo? Este foarte interesant. E o zonă a plăcii. Hai să vedem ce e mai afectat de aici. Deci partea asta de 3V8 totuși, vedeți? Aici sunt niște zone nepopulate. Deci ar fi așa. Aici asta două. După aia doi tranzistori ai fost și aici, în zona asta, este cea mai bună, că nu vedeți. Hai să aleg desktop și microscop, așa. Să vedem mai bine de zona asta de aici, așa este mai nașpa. SOC DFU status, asta este foarte nașpa, fiindcă teoretic ar muta laptopul în DFU, da? Deci DFU statusul e cel care procesorul ne spune că da, sunt în DFU, ca un telefon. Bun, hai să ne uităm așa, dar nu are rost nici să ne uităm. Vom desface efectiv toată placa, da? Să vedeți acum beleaua, lucru de care e groază la atâta lumea, să desfacă, să demonteze placa. Da, eu o să filmez, nu știu dacă o să vă placă. O să avem multe de făcut. Îl întorc așa totuși. Da? Pentru că nu vreau să curăț doar bucățica asta de aici și să meargă și după aia să știm că are cumva pe dedesubt ceva mai rău. Mai ales că dacă sunt scurturi în zone de alimentare a nandurilor, de exemplu, dacă zonele alea sunt scurt și îmi bagă o tensiune mare pe liniile de alimentare a nandurilor care sunt de 2, nu știu modelul ăsta cum are, cred că are 0,9, 1, 2 și 2,5. Ne putem uita aici, să vedem nandurile. Da, deci avem o dată 1V2, 2,5 și ar trebui să avem și 0V9. Din câte știu eu, ar trebui, da, și 0V9. Da? Deci alea sunt toate liniile de alimentare, cele 3 de la nanduri. Da, asta este o treabă mai de rahat. Eu m-am cam obișnuit și nu mi se pare așa de complicat acum să desfac. Numai trebuie să avem grijă destul de mare la toate flexurile, să nu rupem vreunul, fiindcă din nou e un laptop foarte scump și găsim destul de greu piese pentru el, mai ales dacă rupem câte un flex. Așa, mă pasăm de astea. Astea, din păcate, sunt și un pic lipite pe placă, ceea ce e destul de aiurea. Bun. Da, așa, și îmi place să iau sistematic, să le desfacem în ordine și le voi pune aici pe pedul ăsta în ordinea în care le-am scos.
Bun, am și fumat o țigară, că nu s-a putut altfel. Deci, așa am zis că o luăm metodic, da? Și începem să desfacem șuruburile, o luăm de pe laterale, cum le scot, așa le și pun. Da? Le punem aici pe pad, care de unde au venit. Asta nu vrea să stea bun, era un pad magnetic. Da, acum se întunecă afară. Prostie, am o problemă teribilă cu lumina aici. Să ridic un pic ISO la aparat. Așa. Torxul meu de 4, oare unde ești aici? Așa, hai să desfacem. Așa. Nu e important să aveți șurubelnițe bune. Că investiți odată în ele și după aia le aveți pe mult timp. Dacă luați șurubelnițe bune, vă țin o grămadă. Dacă aveți șurubelnițe proaste, țin câteva ture de reparații și după aia trebuie să cumpărați alta. Bun. Tot schimb între 3 și 4 torxurile. Așa, asta mai dăm pixul. Bun, asta 2 de la ventilator. Avem unul aici. Bun. De obicei avem 3 șuruburi la fiecare fan din asta. Așa. Ținem minte. 3 cuvinte, alea iarăs mici, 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 mici. Bun, trecem iarăși la 3. Mă enervează teribil chestia asta. Dar nu avem ce face. V-am zis că e o chestie de obișnuință. Bun, și eu am greșit aici că nu am un pad magnetic. Ar fi fost mult mai simplu. Desfacem ufa asta. Asta este, cred că un conector USB-C de aici. Bun, avem aici. Din nou, dacă aș avea o memorie bună, n-ar trebui să mi le aranjez așa cum le scot, dar v-am zis că stau foarte prost cu memoria. Bun, asta mai trebuie desfăcut de aici. Asta de dincoace. Și mai verificăm o dată, foarte important, suntem safe până aici. Așa, continuăm cu asta de aici. Așa. Aici iarăși avem un conector mare. Dăm jos. Continuăm cu ăstălalt. Bun. Acum a ieșit iară soarele, iară supraexpus. Ce de rahat. Aia e, nu avem ce face. Bun, să desfacem șurubelele de antenă. De la antena Wi-Fi. Bun. Avem aici cele 3. Asta putem ridica în sus. Astea sunt safe. Bun. Continuăm în partea asta alta. Așa. Avem aici două. Un pic când stă aici
tastatură. Am o grămadă de MacBook-uri desfăcute la care aștept piese sau aștept răspuns de la clienți și efectiv nu am unde să-mi întind toate șuruburile și toate piesele. Unele, uite, difuzoare aici pe masă nu se văd, că sunt în cadru mai încolo. Bun. Asta este cu 3 șurubele. Bun. 3 șurubele. Bun, și mai avem încă unul singur aici, mic. Da. Așa. Bun, acum mai avem două mari aici, mare de 8. Nu de 8, de 6. Da. Sunt de 6. Ce nu înțeleg, șurubelnițe scumpe și nu sunt magnetice ca lumea. Trebuie să pun magneți pe ele. Efectiv, bun. Astea două mari vin așa. Și mai avem aici niște mizerii care cred că nu le pot desface eu. Da, îmi trebuie o clește. Oare cu asta mic pot? Sau îmi trebuie ceva și mai finuț? Da, sunt niște capete hexagonale. Nu știu de cât îți de 3, de 4. Nu știu cu ce cheie ar merge. Bun, ăla l-am slăbit un pic. Îți fac și pe asta și să vedem dacă băgăm. Uite că putem așa forța un pic. Deci asta este o mizerie. Da, sunt niște șurubele cu cap hexagonal. Nu știu de cât sunt, de 3 cred că. Dumnezeu știe. Bun, le ținem acolo. Și acum eu cred că am desfăcut tot. Mai verific o dată. E foarte important să, din nou, ca să nu rupem flexuri. Cred că totul este desfăcut. Hai să încercăm să ridicăm un pic placa din partea asta. Da, nu forțăm. Prostia asta de flex trebuie așa peste. Încet. Fără forțări. Teoretic ar trebui să iasă. Bun. Încurc un pic chestiile astea. Așa, și placa este scoasă și acum putem merge liniștit sub microscop. Așa, la prima vedere, nu pare să fie problemă pe partea asta. Sincer, nu văd. Dar oricum trebuie să ne uităm foarte bine la microscop să vedem ce se întâmplă acolo. Da, deci foarte interesantă problema de aici. Cum a ajuns acolo un picur, ori a fost ceva insectă care a murit acolo. Nu înțeleg, este foarte dubios. Da, cel mai bine este să ne uităm sub microscop. Hai să vedem unde este portul. Portul meu este aici, așa. Să vedem oare reușim să-l scoatem. Ca să-l putem folosi pe placă. Fără să mai băgăm placa înapoi. Ok.
și prins cu ce tâmpenie. Este prins aici, dar e cu, cred că, bă, nu, că e de 3. Ok, bun. Hai că e ok. Erau și încă ăsta de 3. Bun, și am scos portul de încărcare. Îmi trebuie asta ca să putem testa mai departe. Să vedem, asta vine aici, așa. Bun. Nu-l alimentăm. Ne mutăm sub microscop. Da? Punem așa și camera. Vedem, asta nu mai avem nevoie. Și hai să facem o inspecție vizuală. Să-mi aleg eu, văd de camera, nimica. Bun. Și să vedem, deci întâi am văzut problema deosebită aici, așa. Da? Deci aici, în zona asta, vedeți unde sunt nepopulate, dar sunt chestii destul de importante. Aici mai este un curent sense rezistor, o rezistență de curent. De curent sens, bun, și în rest ăsta par destul de ok. Nu pot plânge. Luăm pe partea asta. Nimic. Evident. Da, deci aici sub aripioara de la cooler. Bun, asta par ok. Aici, pe partea asta, nu sunt probleme. Bun, aici sunt nandurile. Asta cred că este alimentarea de la nand, mai mult ca sigur. E foarte bine că nu este corodat în zonă. Bun, nici aici nu vedem nimic corodat. Așa, și hai să trecem pe partea asta altă. Pe partea asta altă ar trebui să avem toate bunătățile din lume. Să pun cumva să se vadă, da? CD-urile 3217. CD-ul 3218. Ăsta 3218 cred că este, nu cred, de fapt este de la portul de încărcare la Classic. De MacBook, care l-au reintrodus odată cu memorile astea mai noi. Astea sunt mai mult ca sigur amplificatoare audio, după cum arată. Aici este partea de Wi-Fi, deci chipul Wi-Fi ăsta, exact ca la telefoane. Bun, chipul ăsta eu cred că este de backlight, dacă nu mă înșel, RNSS-ul acela. Bun, vedem foarte multe, astea sunt level shiftere, vedeți? Asta de aici, pentru că sunt chipuri care comunică prin I2C, unele folosesc 1V2, altele folosesc 1V8 și astea sunt folosite așa să translateze între cele două tensiuni. Asta e un chip care seamănă cu un NFC de pe un telefon. Practic asta am impresia că produce 3V8 always on. Bun, aici nu e nimica. Deci o bănuiala mea este că acolo unde, aici iarăși avem amplificatoare audio. Nu știu ce este acolo, dar nu arată coroziune. Aici avem iarăși un CD3217B. Chipurile pentru power delivery, da? Pentru toate USB-urile. Fiecare USB are un chip din asta. Da, aici avem unul, aici avem 2, 3,
Da, și cam atât. Are 4 chipuri, are 3 chipuri, 3 mufe USB-C, 1, 2, 3, da? Și mai are 3218 ăsta care este pentru partea de alimentare aia standard a lui cu MagSafe. Bun, nu văd absolut nimic altceva decât singura problemă de aici. Și asta îmi zice mie că ar putea să fie o problemă, pentru că ați văzut că aici avem acel DFU, SOC DFU, este linia prin care procesorul spune că da, laptopul este în DFU și practic se activează un singur port USB pentru a-l conecta la Apple Configurator și ai rescrie BridgeOS-ul, mă rog, BridgeOS, ai rescrie firmware-ul practic. Așa, hai să curățăm cu un pic de alcool zona aia. Eu cred sincer că scăpăm cu atâta. Cred că după treaba asta laptopul va porni. Este foarte interesant ce s-a întâmplat aici. Și sunt curios de ce exact în punctul ăsta. Deci, ca și cum ar fi picurat un pic exact doar aici. În rest nu se vede nicăieri nimic. Trebuie să dăm un pic de aer cald. Încurcă firul ăsta. Sunt niște aer cald să usuc acolo. Placa asta, să știți că ia foarte multă căldură, este foarte groasă, are foarte multe straturi de masă. Deci dacă trebuie să desfacem o componentă, este o problemă. Bun. Acum am eliminat partea de coroziune. Haideți să încercăm să alimentăm placa. Nu un pic să mă orientez să ne convine asta. Bun, așa. Și mufa asta vine aici. Ok. În regulă. Am legat mufa. Vedem acolo USB supply unde scrie 5V acum, să vedem ce se întâmplă dacă o alimentăm. Da, am trecut în 20. Becul îmi rămâne aprins. Becul s-a stins din nou ceva. Totuși nu cred că e bine. Și din ceea ce văd mie sugerează că el se crede în DFU. Bun, un pic să încerc aici să nu deranjez tare. Mufa asta e tare bulky așa. Haideți să măsurăm un pic din nou. Deci măsor acum VBus Always On, este 12V în schema scria 13, da? Nu știu foarte exact care e problema. Hai să căutăm un 3V8 Always On, mă interesează dacă există. Așa, trebuie să întorc placa. Mai un pic și cu grijă, să nu deranjăm mufa. Așa, și pe partea asta ar trebui să avem în multe locuri, să vedem unde ne este mai ok. Să măsurăm. Deci avem aici o grămadă de condensatori mici. Da? Și pe ăștia de aici ar trebui să avem 3V8-ul. Always On. Da? Și este prezent 3V8 Always On. Ok, hai să căutăm. Cum să facem să vedeți și voi, să văd și eu. Să căutăm aici cu DFU. DFU.
Sock Force DFU. Asta mă interesează. Sock Force DFU. Da, este pe partea asta. Un pic să-mi iau aici niște, să mă ghidez după ce văd pe aici. Așa, undeva în zona asta. Avem un testpad, da? Să vedem ce valoare avem pe el. Ar fi asta de aici, așa. Da, este 0. Bun. Dacă este 0, este ok. Și ne mai interesează DFU. Foarte departe, telecomanda, tastatura. Cum se numea web-ul ăla care l-am văzut eu? Bun, aici avem 3v8 always on, sock DFU status. Bun. Să vedem, avem pe partea asta altă ceva. Trebuie să avem aici la un CD. Nu e accesibil. Aici nu e accesibil. Da, avem un test point aici. Bun, deci test point-ul meu trebuie să fie aici așa. Bun, și este asta de aici, da? Și este 0. Bun. Ăla este 100%. Da, nu am nimic pe el. Aici avem o linie de main. Asta este 0. Bun, nu mai am ce să măsor. Vreau să pun înapoi laptopul. Mă mai uit un pic la LED să vedem dacă se schimbă ceva. Dar văd că nu se mai stinge, rămâne așa. Vreau să pun înapoi placa pe în șasiu și vreau să vedem dacă pornește sau dacă cumva placa rămâne în DFU. Da? Deci ăla este interesul meu momentan. Foarte tare magnetul ăsta. Ne mutăm aici. Plecăm de sub microscop și ne mutăm iarăși aici. Hai să dăm pe top. Bun. Acum o să fie un pic complicat. Întâi de toate, haideți să-i montăm portul acesta înapoi. Un joc destul de mare acolo. Care au fost astea două șuruburi. Da, interesant că nici șuruburile nu sunt magnetice. Batele bine să le bată. Celălalt nu știu unde a zburat. Nu, fii atent. Extraordinar. Trebuie pensată. Asta chiar îți dăm pixul. Bun, unul. Și al doilea. Nici în mână nu stau. Ce să-ți mai zic că nu sunt magnetice. Niște prăpădite. Bun, și al doilea. Sper că e destul de centrată, pe dacă nu îl mai mișcăm noi după. Așa. Revenim la astea de 3 să-i strângem și asta de aici. Aici teoretic ar fi trebuit o șurubelniță de 2, care nu am comandat-o. Nu mi-a dat ea niciun semn cum că ar fi trimis-o sau nu. Da, aia e. Bun, și acum, din nou, călcănăm toate mufele. Vezi că teoretic nu pierdeam nimic dacă nu dădeam jos placa, dar nici nu puteam fi siguri că nu există coroziune
pe partea cealaltă. Când este contact cu lichide sau ceva suspiciune de genul, trebuie musai să desfacem tot și să investigăm tot. Aici am încurc asta foarte tare. Așa. Bineînțeles că flexurile astea lucră împotriva voinței tale. Este ceva de groază. Da, e ok, ăla e ok, asta e ok, asta e ok în afară, aici bineînțeles că nu e ok. Da, trebuie să le bată. Ce mă enervează. Le ridici dintr-o parte și pică în alta. Bun, asta e bun. Asta e bun. Asta e bun. Așa. Cred că e ok totul. Așa ceva. Bun, voi prinde cele două șuruburi mari. Cred că erau cu asta de 6, așa-i. Voi prinde asta de aici, de pe capete. Doamne, bate-l. Oare nici ăla nu e magnetic, ba, măcar ăsta e magnetic. Vezi ce chinuială și nu văd în partea aia, dacă mă apropii spre aproape de camera aia. Așa sunt nasale filmările. Nu avem ce face. Bun. Mi-a stat un pic inima loc, am zoom-ul acolo și nu vedeam flexul de vârful nasului. E ok. Bun, și asta e ok. Așa, hai să începem să conectăm flexurile. Bun. Cu grijă. Să nu stricăm ceva. Ce bine să vezi că nu e bine. Și mie întotdeauna mi-e super greu să pun asta, mă chinui, mai ales la iPad-uri, Dumnezeule Sfinte, ce mă pot chinui iPad-urile până nimeresc. Am și vin de la servisuri multe cu mufele rupte, deci vine lumea, vin tehnicienii de service aia și bagă și apasă pe ele ca țăranii, deși nu sunt aliniate bine și bineînțeles că rup mufa în două. Mai ales la iPad-urile astea mai noi, unde și scumpe plăcile blocate și, da. Și nasol de schimbat, trebuie să scoți toată. Ioi, Dumnezeule Sfinte, deci aici, na, vedeți, aici mi-a rămas un flex de desubt. Marea măsii. Trebuie să desfacem tot. Așa se întâmplă. Nu faceți ca mine cu penseta de metal, mai bine dacă aveți una din ea de plastic, mai bine să le forțați cu plasticul decât cu asta de metal. Cu asta de metal nu simt și ușor rupi ceva pe sub mufă dacă sunt componente în zonă. Bun, am luat comanda.
Să ridicăm un pic placa. Să trag flexul ăsta de aici. Fac runa ID. Bun, lăsăm apoi toată așa. Asta nu a ieșit. Doamne ajută. Noi pun toate șuruburile, că dacă ceva nu-i bine, va trebui să-l desfacem iară și va trebui să puricăm efectiv placa. Destul de greu de lucrat pe ele. Au foarte multe linii, au PMIC-uri. E destul de complicat de urmărit. Metodic, știți, nu merge ca la MacBook-urile alea vechi, unde era relativ simplu, că știai că aveai S5-ul și o luai în jos de acolo. Da, aici nu merge așa. Power sequence-ul este total diferit. Nu știu dacă la modelul ăsta găsim un power sequence. E posibil să găsim în XZ. Bun, am încercat acum MagSafe-ului, l-am încercat pe USB-C, ce-i drept, dar comportamentul ar trebui să fie similar. Evident că nu e ok că stă la 3 mA. Nu cred că așa ar trebui să facă, nu uite-te iară, iar că de rup și mor. Sunt și oricum liliac. La vârsta mea mai greu se mișcă treburile. Bun, pe ce să dăm? Mai luăm o dată tur așa. Pare ok. Mai avem aici asta. Dacă reușim să-l băgăm în mufa dansului. Bun. Asta. Care bineînțeles că mi s-a lipit urechea de care tragem, s-a lipit efectiv de conector. Care e un conector de la de plastic. Un flex plastificat. Bun, ăla e ok. Așa, și ne-a rămas bateria și touchpad-ul. Îi punem bateria, care bineînțeles că nu cu 6, că cu 4, dacă îl găsim. Am legat bateria, am legat cablul de date, nici nu îi leg cablul de date, îi leg întâi touchpad-ul, știm, așa, și acum mai punem cablul de date de la bateria, ca să se activeze bateria. Bun. Cred că totul este conectat. Putem întoarce noi, uite așa. Bun. Și așa îl vedem mai bine. Ia să luăm cablul de alimentare să vedem ce se întâmplă cu dânsul. Nu i-am legat antenele wireless, dar chiar ultimul lucru care mă interesează. Să punem să vedem și multimetru. Da, e foarte ciudat. La 20 cade la 5, deci face la fel.
Înseamnă că totuși avem un scurt undeva pe o linie de alimentare. E foarte ciudat cum se comportă. Hai să încercăm cu un cablu USB-C. Dacă găsim, să vedem, are același comportament. Bun, îi scoatem asta. Să vedem pe USB. Face exact la fel. Îmi dă să pornească și moare. Super interesant. Hai să vedem dacă avem ceva pe liniile astea de alimentare de la NAND-uri. Multimetrul este încă pus în voltage mode. Da, vedeți? 1, 2. Bun, aici avem 0,8. Se oprește. Se oprește, bun. Din coace 0,8. Da, se oprește, bun. Și aici avem 1, 2. Se oprește, bun. Mai vreau să văd și linia de 2,5. Deci eu totuși sper să nu fie NAND-urile belite. Hai să vedem un 2v5. 2v5 NAND 0. Este chiar prima piesă mică, care e așa de mică că eu nu o pot nimeri. Teoretic mai avem aici un condensator mare. Și aici, hai să vedem, oare îl nimeresc pe asta fără să fac unul scurt. Doi. 2v5. Se oprește. 2v5. Se oprește, bun. Bun că nu e bun. Da, și asta nu variază, așa e, avem tot timpul linia de always on. Avem pe naiba. Pică la 9, crește, pică. Aud și multimetru cum pocnește. De 9 V, 12, 6, 12. Nu e bine deloc. Să punem o cameră termo. Nu ajunge firul până acolo. Nu ajunge, trebuie să-l aducem aici sub microscop. Bun, hai să-l aducem sub microscop. Să vedem, totuși sunt niște consumuri acolo și poate vedem ceva ce ne sară în ochi. Dacă și găsi unde este camera, ar fi ceva extraordinar. Eu n-am mai lucrat de mult, pentru că am lucrat la un proiect la job și încă lucrez. Și n-am mai avut vreme de hobby-ul meu. Și sincer nu mai știu unde e nimica. Nu văd camera termo. Ce Dumnezeu am făcut ea. Ce incredibil. E în fundul sertarului. Da, noi vai că am găsit-o.
Să vedem, să vedem, să vedem ce se încinge. Bun. Acum ciolim un pic cu camera termo. E cam triș. Dar încercăm să mai economisim și din timp. Bun, hai să vedem. Înceața mi se încălzește ceva aici sub asta. Foarte interesant. Oare este ceva sub... Bun, aici nimica ieșe din comun. Sunt doar reflexii. Da, deci este absolut clar. Trebuie să desfacă, o să-i desfacă, îi deconectez puțin bateria. Da, ca să pot desface asta de la touchpad și să vedem ce se întâmplă aici. Bun, îi conectez înapoi, de fapt. Am conectat fără bateria. Deci ceva incredibil, se încălzește ceva aici unde este cablul care merge spre baterie. Bun, să deconectăm iarăși bateria, oare ne-a păcălit pe noi? Da, bine, să vedeți ce mă fraierii laptopul ăsta, pentru că mi-am dat duhul aici cu toate cele. M-a bulversat un pic faptul că era coroziunea aia acolo pe placă. M-a luat cu toate și nu mi-am dat seama de probleme evidente. Deci ați văzut că dacă alimentăm fără baterie, mi-apare semnul că bateria nu e încărcată sau nu este conectată. Eu am măsurat aici pe conectorul de baterie plus-minus, nu aveam niciun fel de tensiune, niciun fel de scurt. Problema este că în momentul în care conectăm cablul de date la laptop și laptopul îi comandă bateriei să încarce, bateria era în scurt, efectiv, probabil MOSFET-ul ea comută și există un scurt undeva în ea. Laptopul se sesizează, ați văzut, sare de la 20 înapoi la 5, oprește alimentarea, iară trece înapoi la 20, iară crește la 1 ampere, o secundă îl taie jos. Bun, eu ce am făcut? Am zis ok, nu-i problemă, nu te încarcă laptopul, te încarc eu cu ea conectată, am pus firul aici plus și instant mi-au sărit siguranțele astea rapide, care sunt cu cositor. Evident, le-am pus înapoi, am dat comandă bateriei și ea intră în scurt. După aceea am observat că aici, între lamelele astea care se văd aici, era foarte multă coroziune. Deci aici intrase, nu știu, ori a ajuns lichid, ori a curs ceva din baterie, de acolo să fie ajuns și aici, nu-mi dau seama, corodat foarte tare între lamelele de la celule. Clar, probabil unul din MOSFET este în scurt, nu dintre primii, ci undeva mai jos, deși eu am tensiuni pe lamele, deci am tensiuni care vin din celule aici în placă, dar aici pe spate sunt mulți MOSFET-ți, nici nu-mi bat capul că nu pot să întorc asta și să toți cu overfill, așa că asta este, comandăm o altă baterie și laptopul va fi ok. No. A fost o reparație ciudată. Sincer, n-am mai pățit chiar așa, dar asta este, multe modele din asta M nu pornesc fără baterie, să știți și voi. Am un MacBook Air M1 care și el așteaptă o baterie, efectiv e mort, nu face nimic dacă bateria nu este prezentă. Putem alimenta cu sursă aici, o să arate că nu are baterie. Altele modele pornesc până la măr, afișează mărul și rămân în măr, cum e MacBook-ul ăla Air. Și ăla apare mărul, dar nu trece mai departe, se blochează acolo, merge foarte sluggery și așa.
Astea sunt temurile, sunt un pic mai complicate de diagnosticat, dar sunt faine și vă încurajez să încercați să reparați dacă aveți ocazia. Vă salut și ne vedem data viitoare!